numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Pacea să fie cu voi. Și cu voi. Iubiți credincioși care sunteți în legătură directă cu noi, slujitorii altarului de aici, din Catedrala din Iași, în dorința de a preveni răspândirea virusului corona, COVID-19, și a-l stârpi cât mai repede cu putință, ne conformăm noilor măsuri stabilite de autoritățile civile. Atât episcopul cât și preoții cu slujitorii altarelor pot celebra Sfânta Liturghie și celelalte taine sau devoțiuni în biserică, dar fără popor. Nici în biserică și nici afară, în fața bisericii. Aceste măsuri noi vor intra în vigoare diseară, la ora 10. Dumneavoastră, mulțumindu-vă să urmăriți în transmisie directă slujbele sfinte din biserică. Vă rog să înțelegeți această stare de lucruri și să ne supunem de bună voie ca o jertfă oferită lui Dumnezeu împreună cu jertfa lui Iisus de pe Calvar, jertfă pe care o celebrăm și acum și la fiecare sfântă liturghie. Să-i avem prezenți în rugăciunile noastre la această sfântă liturghie, în primul rând pe toți cei contaminați de acest virus, dar și de familiile lor. Să-i avem prezenți pe medici și asistenții sanitari, pe voluntari și pe toți cei implicați în stoparea răspândirii acestui virus, ca acțiunea lor să reușească, iar noi să revenim cât mai curând la starea normală, continuându-ne liniștiți și transformați viața și activitățile noastre. Preacurată Fecioară Maria, tămăduitoarea bolnavilor, mângâietoarea mâhniților, ajutorul creștinilor, precum și Sfântul Iosif și toți ceilalți sfinți, să fie alături de noi cu rugăciunea lor de mijlocire, ca bunul Dumnezeu să se îndure de noi. Ne recunoaștem acum păcatele, îi cerem iertare lui Dumnezeu, ca să luăm parte, așa cum se cuvine, la celebrarea Sfintelor Taine. Mărturisesc lui Dumnezeu Atotputernicul și vouă, fraților, că am păcătuit prea mult cu gândul, cuvântul, cu fapta și omisiunea, din vina mea, din vina mea, din prea mare vina mea. De aceea o rog pe Sfânta Maria, pururea Fecioară, pe toți îngerii și sfinții și pe voi, fraților, ca să vă rugați pentru mine la Domnul Dumnezeul nostru, să aibă milă de noi Atotputernicul Dumnezeu și, iertându-ne păcatele, să ne ducă la viața cea veșnică. Thank you.
ne rugăm. Dumnezeule, care prin Fiul Tău împlinești în chip minunat împăcarea neamului omenesc, dă-i, te rugăm, poporului creștin harul să iasă cu credință vie și cu evlavie generoasă în întâmpinarea sărbătorii Paștelui care se apropie. Prin Domnul nostru Iisus Hristos, Fiul Tău, care fiind Dumnezeu împreună cu Tine, viețuiește și domnește în unire cu Duhul Sfânt în toți vecii vecilor. Amin. Citire din cartea întâi a lui Samuel. În zilele acelea, Domnul i-a spus lui Samuel: umple-ți cornul cu unt de lemn și du-te. Te voi trimite la Iese, cel din Betleem, căci am văzut între fiii săi un rege pentru mine. Când ei au venit, Samuel l-a văzut pe Eliab și a zis: cu siguranță, unsul Domnului este înaintea lui. Domnul i-a zis lui Samuel: nu te uita la chipul și înălțimea staturii lui, căci l-am îndepărtat. Domnul nu se uită la ce se uită omul. Omul se uită la ochi, Domnul însă se uită la inimă. Iese i-a făcut pe cei 7 fii ai săi să treacă prin fața lui Samuel. Samuel i-a zis lui Iese: Domnul nu l-a ales pe niciunul dintre ei. Samuel i-a zis lui Iese: aceștia sunt toți fiii tăi? El a răspuns: a mai rămas cel mai mic. Iată, păzește turma. Și Samuel i-a zis lui Iese: trimite să-l aducă, fiindcă nu ne vom așeza la masă până când nu va veni aici. Iese a trimis să-l aducă. Era roșcat, cu ochi frumoși și plăcut la vedere. Domnul i-a zis lui Samuel: ridică-te și unge-l, el este. Samuel a luat cornul cu unt de lemn și l-a uns în mijlocul fraților lui. Duhul Domnului a venit peste David din acea zi încolo. Cuvântul Domnului. Domnul este păstorul meu, nu voi duce lipsă de nimic. Este păstorul meu, nu voi duce lipsă de nimic. El mă paște pe pășunii verzi, mă conduce la ape de odihnă, îmi înviorează sufletul. Mă călăuzește pe cărări drepte de dragul numelui Său, chiar dacă ar fi să umblu prin valea întunecată a morții, nu mă tem de niciun rău, căci Tu ești cu mine, toiagul și nuiaua Ta mă mângâie. Pregătești masă pentru mine în fața supritorilor mei,
Îmi ungi capul cu unt de lemn și paharul meu e plin de sere varsă. Fericirea și îndurarea mă vor însoți în toate zilele vieții mele și voi locui în casa Domnului până la sfârșitul zilelor mele. Cum este păstorul meu? Lectura a doua. Citire din scrisoarea Sfântului Apostol Paul către Efeseni. Fraților, odinioară erați întuneric, acum însă lumină în Domnul. Umblați ca niște fii ai luminii, căci rodul luminii constă în toată bunătatea, dreptatea și adevărul. Discerneți ceea ce este plăcut Domnului, și nu luați parte la faptele fără rod ale întunericului, ci mai degrabă denunțați-le. Căci este o rușine chiar și numai să se vorbească despre faptele săvârșite de ei în ascuns, pe când toate cele denunțate sunt dezvăluite de lumină, pentru că tot ce este dezvăluit este lumină. De aceea se spune: trezește-te tu care dormi și ridică-te dintre cei morți, iar Hristos te va lumina. Cuvântul Domnului. Mulțumim. Iisus Hristos după Sfântul Ioan. În acel timp, Iisus a văzut un orb din naștere. Discipolii lui l-au întrebat zicând: Rabi, cine a păcătuit că s-a născut orb, el sau părinții lui? Iisus a răspuns: n-a păcătuit nici el, nici părinții lui, ci este astfel ca să se arate în el lucrările lui Dumnezeu. Noi trebuie să săvârșim lucrările celui care m-a trimis, atâta timp cât este zi. Vine noaptea când nimeni nu mai poate să lucreze. Cât timp sunt în lume, eu sunt lumina lumii. După ce a spus aceasta, a scuipat pe pământ, a făcut tină cu salivă, i-a pus tina pe ochi și i-a zis: du-te și spală-te la piscina Siloie, care înseamnă trimisul. Așadar, el a plecat, s-a spălat și s-a întors văzând. Atunci, vecinii și cei care îl văzuseră mai înainte că era cerșetor, au zis: nu este el cel care ședea și cerșea? Unii spuneau: el este. Alții ziceau: nu, dar seamănă cu el. El a zis:
Eu sunt. Așadar i-au spus, cum ți s-au deschis ochii? El a răspuns, omul care se numește Iisus a făcut tină, mi-a uns ochii și mi-a zis, du-te la Siloie și spală-te. Deci m-am dus și după ce m-am spălat, mi-am redobândit vederea. Ei i-au zis, unde este acela? El a zis, nu știu. L-au dus la farisei pe cel care fusese orb. De fapt, era sâmbătă, ziua în care a făcut Iisus tina și a deschis ochii. Fariseii l-au întrebat din nou cum a început să vadă. El le-a zis, mi-a pus tină pe ochi, m-am spălat și văd. Câțiva dintre farisei ziceau, omul acesta nu este de la Dumnezeu, pentru că nu ține sâmbăta. Alții însă ziceau, cum poate un păcătos să facă astfel de semne? Și era dezbinare între ei. Deci i-au zis iarăși orbului, tu ce spui despre el de vreme ce ți-a deschis ochii? El a răspuns, este un profet. Iudeii nu credeau despre el că fusese orb și a început să vadă, până când nu i-au chemat pe părinții celui care și-a redobândit vederea și i-au întrebat, acesta este fiul vostru pe care spuneți că l-ați născut orb? Așadar, cum de vede acum? Părinții lui i-au răspuns și i-au zis, știm că acesta este fiul nostru și că l-am născut orb, dar cum de vede acum nu știm și nici cine i-a deschis ochii nu știm. Întrebați-l pe el, e destul de mare, va vorbi el însuși despre sine. Părinții lui au spus acestea pentru că se temeau de iudei. De fapt, iudeii se înțeleseseră deja ca dacă cineva ar fi mărturisit că el este Hristos, să fie exclus din sinagogă. De aceea au spus părinții lui, e destul de mare, întrebați-l pe el. Atunci l-au chemat a doua oară pe omul care fusese orb și i-au zis, dă mărire lui Dumnezeu! Noi știm că omul acesta este un păcătos. El a răspuns, eu nu știu dacă este un păcătos, eu una știu, că eram orb și acum văd. Ei i-au zis, ce ți-a făcut? Cum ți-a deschis ochii? Le-a răspuns, v-am spus deja și nu m-ați ascultat. De ce vreți să auziți din nou? Nu cumva vreți și voi să deveniți discipolii aceluia? Atunci au început să-l insulte zicând, tu ești discipolul lui, noi suntem discipolii lui Moise, noi știm că lui Moise i-a vorbit Dumnezeu, dar acesta nu știm de unde este. Omul a răspuns și le-a zis, tocmai asta e de mirare, că voi nu știți de unde este, iar el mi-a deschis ochii. Noi știm că Dumnezeu nu-i ascultă pe păcătoși, ci dacă cineva îl cinstește pe Dumnezeu și face voința lui, pe acela îl ascultă. De când e lumea, nu s-a auzit ca cineva să fi deschis ochii unui orb din naștere. Dacă acesta n-ar fi de la Dumnezeu, n-ar fi putut face nimic. I-au răspuns și au zis, tu ești născut cu totul în păcat și ne înveți pe noi? Și l-au dat afară. Iisus a auzit că l-au dat afară și, întâlnindu-l, i-a zis, crezi tu în Fiul omului? El a răspuns, cine este, Doamne, ca să cred în El? Iisus i-a spus, l-ai și văzut, este Cel care vorbește cu tine, El este. El i-a zis, cred, Doamne, și l-a adorat. Iisus i-a zis, am venit în lumea aceasta ca să fac judecată, pentru ca cei ce nu văd să vadă, iar cei care văd să devină orbi. Unii dintre farisei care erau cu el
au auzit aceasta și i-au zis, nu cumva suntem și noi orbi? Iisus le-a zis, dacă ați fi orbi, nu ați avea păcat. Dar pentru că spuneți, vedem, păcatul vostru rămâne. Cuvântul Domnului. Iubiți credincioși care sunteți în legătură directă cu noi, slujitorii altarelor, aici, în Catedrala din Iași. Suntem în a patra duminică Apostolului Mare. Suntem pe la mijlocul Postului Mare. Și așa cum pe la mijlocul Adventului avem o duminică numită semnificativ Duminica Bucuriei, în latinește îi spunem Gaudete, adică bucurați-vă, la fel în Postul Mare, pe la mijloc, duminica de astăzi, avem această duminică numită și ea sugestiv Duminica Bucuriei, în latinește Letare, pentru că așa începe Sfânta Liturghie în această duminică cu antifona în care spunem Letare Ierusalem, adică bucură-te Ierusalime, bucură-te popor al lui Dumnezeu. Motivul bucuriei de data aceasta este iertarea și mântuirea pe care ni le-a adus Iisus Hristos prin pătimirea, moartea și învierea sa. Tot timpul Postului Mare, v-am mai spus-o, este un timp cu un pronunțat caracter baptismal, adică ne trimite cu gândul și meditația la botezul pe care toți l-am primit. De ce spun acest lucru? Pentru că catehumenii, adică cei care voiau să primească botezul, maturi fiind, urmau un curs îndelungat de pregătire pentru primirea acestei taine care avea loc în noaptea de Paști. În timpul Postului Mare, pregătirea era mult mai intensă și trei duminici dinaintea Săptămânii Sfinte aveau loc așa numitele scrutinii, trei scrutinii, în care era evidențiat un element sau altul, adică apa, lumina și viața. Și pregătiți astfel, catehumenii primeau în mod solemn taina botezului în noaptea de Paști. Iar noi suntem chemați în timpul Postului Mare să nu uităm niciodată măreția acestei taine a botezului și în lumina ei să ne pregătim intens pentru ca în noaptea de Paști să reînnoim făgăduințele făcute la botez. Dacă duminica trecută cuvântul cheie al tuturor lecturilor era apa, și ne amintim cum Iisus, la fântâna lui Iacob, o aduce pe samariteană de la necredință la credință, spunând că El este apa cea vie, din care dacă bea cineva, nu va înseta vreodată. Astăzi, în lecturile pe care le-am ascultat, cuvântul cheie dominant este lumina. În prima lectură, luată din Isaia, profetul, vedem cum cuvântul lui Dumnezeu ne trimite la neamul regesc din care avea să se nască cel care se va numi, ați auzit în Evanghelia de astăzi, Lumină. Și va spune în fața tuturor, Eu sunt lumina lumii.
chemarea lui David și ungerea lui ca rege este semnificativă, pentru că din neamul regesc al lui David avea să se nască acela care va fi lumina lumii. În lectura a doua, Sfântul Apostol Paul evidențiază excelent vocația creștinului în lume, aceea de a fi lumină. Spune el: fraților, odinioară erați în întuneric, dar acum sunteți lumină în Domnul. În Sfânta Evanghelie, luată din Sfântul Evanghelist Ioan, avem fragmentul care ne-l prezintă efectiv pe Iisus ca fiind lumina lumii, cel care a venit să risipească întunericul din lume, care a venit să dea lumină și să cheme pe oameni la lumină. Și avem exemplul concret, vindecarea unui orb din naștere. Este excepțională această relatare din Evanghelie. Ascultând-o, chiar dacă este mai lungă, parcă îți taie respirația. De reținut bine că omul acela era orb și trupește, dar și sufletește, iar Iisus îl vindecă și de orbirea fizică, cât și de orbirea spirituală, sufletească, orbire cauzată de păcat, aducându-l pe orb la credință. Ca să înțelegem mai bine și acum să facem și aplicare la viața noastră de credință, am să vă dau un exemplu. De altfel, îl relatează episcopul Prohațca. Spune el că în Austria, la poalele unui munte stâncos, se află un lac mare de circa 2 hectare. Lacul nu este adânc, spune el, se poate vedea pe fundul lacului, la lumina soarelui. În acest lac se găsesc păstrăvi jucăuși, dar cu o meteahnă. Sunt orbi. Ce fel de orbire? Nu este o orbire definitivă, pentru că ei orbesc atunci când, urmându-și instinctul, intră în peșterele întunecoase ale muntelui. Când, urmând la fel instinctul, revin la lumină, în lacul luminat de razele soarelui, ei își redobândesc lumina. Un fenomen asemănător se poate observa în viața multor creștini, a multor oameni. Atunci când, mânați de instinctele firii, se lasă pradă răului, săvârșesc păcate, adică ei devin orbi, sufletește. Numai că putem spune ce binecuvântare este că această orbire nu este definitivă. Dumnezeu îi cheamă la lumină și dacă ei urmează această chemare a lui Dumnezeu venită prin biserică, se apropie de scaunul spovezii, fac o spovadă bună, ei revin la lumina pe care o perduseră din cauza păcatelor. Iată misterul pascal al lui Iisus, moartea și învierea. Ceea ce îi ține pe oameni în bezna păcatului este de cele mai multe ori aroganța, mândria lor. Aceasta îi poate împinge departe de tot, în rătăcire și în nenorocire. Și ca să înțelegem, vă dau un exemplu. La 4 mai 1804, Senatul francez l-a ales pe Napoleon Bonaparte ca împărat al Franței. Papa
după uzanța timpului, trebuia să vină de la Roma la Paris și acolo să-l încoroneze pe împărat. A venit papa, totul era pregătit în catedrala Notre-Dame și lumea aștepta să apară împăratul cel nou, Napoleon Bonaparte. Numai că el, arogant fiind, lasă, mai stau eu pe un pic. Și a mai stat vreo oră să aștepte lumea, să-și dea importanță în aroganța lui. După o oră apare el și ceea ce i-a uimit pe toți, la momentul în care papa trebuia să-i pună coroana pe cap, el, arogant fiind, ia coroana din mâinile papei și își pune singur cu mâinile lui coroana pe cap, se încoronează ca rege. A fost doar începutul multor, multor umiliri pe care Napoleon le-a dus bisericii, ajungând până acolo încât să-l sechestreze pe papa, să-l aducă de la Roma la Avignon, unde a stat mai mulți ani. Steaua lui Napoleon însă avea să apună curând papa și a recăpătat libertatea, s-a întors de la Avignon la Roma, acolo unde trebuia și trebuie să fie, iar Napoleon, ce credeți, a ajuns exilat în insula Sfânta Elena, părăsit de tot, dar mama lui s-a dus cu dânsul și a fost ros de un cancer cumplit la stomac, își aștepta moartea. În aceste împrejurări, papa, urmând exemplul lui Hristos, care pe cruce i-a iertat pe dușmanii săi, papa se răzbună în ghilimele, dar cum? Trimite la Napoleon, în insula Sfânta Elena, doi preoți și un medic bun, care să-l îngrijească și trupește și sufletește. Mama lui Napoleon, Letiția, a scris mai apoi o scrisoare Sfântului Părinte Papa de mulțumire că s-a miluit de fiul ei. Iată unde duce aroganța. Din cauza aroganței, mândriei, au căzut îngerii din paradis și au ajuns diavol. Din cauza aroganței, au căzut primii noștri părinți, pentru că așa le-a spus diavolul: nu vă potriviți, în momentul în care veți mânca, vi se vor deschide ochii și veți fi ca Dumnezeu. Și ei au cedat și au pierdut fericirea în care i-a creat Dumnezeu pe oameni, ei și toți urmașii lor, până la sfârșitul veacurilor. Vine Iisus în bunătatea Lui, ca Fiul al lui Dumnezeu, pe pământul nostru și ne aduce mântuirea, dar l-a costat mult. Noi medităm în timpul postului mare suferințele groaznice pe care le-a îndurat Iisus atunci când facem Calea Sfintei Cruci pentru răscumpărarea noastră, adică pentru a ne da șansa să ne reabilităm de acolo de unde am căzut, să putem redobândi fericirea adevărată datorită Lui, datorită misterului Său Pascal, pe care îl medităm în postul mare. Motiv pentru care trebuie să fim mereu recunoscători, să-i mulțumim și să avem grijă să nu cedăm în fața ispitelor mândriei la care ne împinge mereu Satana, pentru că vom ajunge rău. Vedeți în ce situație este astăzi omenirea. Acest virus care face prăpăd pe toată fața pământului poate ne trezește puțin pe toți, ca să lăsăm puțin nasul mai jos, cum se spune, să ne recunoaștem limitele noastre, să ne recunoaștem păcatele, slăbiciunile noastre și să recunoaștem supremația lui Dumnezeu. De aceea alergăm la El și cerem cu stăruință, biserica întreagă, toți cei de bună voință: Doamne, îndură-te de noi,
Putem repeta deseori în aceste zile cuvintele de la calea crucii, cum se încheie ea: iartă-ne, Doamne, iartă pe poporul Tău și în vecie nu Te supăra pe noi. Ajută-ne să învingem răspândirea acestui virus și să revenim la normal, dar transformați, ca adevărați copii ai Tăi să trăim pe fața Pământului, adică în iubire frățească, fraternitate adevărată, iertare, prietenie. Toți suntem copiii Tăi, să înțelegem bine acest lucru. Ai milă de noi și ne iartă, Doamne. Aroganța îi face pe mulți oameni să trăiască în întuneric, în loc să trăiască în lumină. Și ea face mult rău, atât lor, cât și celor din jur. De aceea vreau să închei cu îndemnul Sfântului Apostol Paul, adresat efesenilor, și am auzit în lectura a doua: scoală-te tu care dormi, ridică-te dintre cei morți și te va lumina Hristos. Amin. Să ne mărturisim acum credința. Cred într-unul Dumnezeu, Tatăl atotputernicul, Creatorul cerului și al pământului, al tuturor văzutelor și nevăzutelor. Cred într-unul Domn, Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, unul născut, care din Tatăl s-a născut, mai înainte de toți vecii, Dumnezeu din Dumnezeu, lumină din lumină, Dumnezeu adevărat din Dumnezeu adevărat, născut, iar nu creat, de o ființă cu Tatăl, prin care toate s-au făcut, care pentru noi oamenii și pentru a noastră mântuire s-a coborât din ceruri, s-a întrupat de la Duhul Sfânt, din Maria Fecioară, și s-a făcut om, s-a răstignit pentru noi sub Ponțiu Pilat, a pătimit și s-a îngropat, a înviat a treia zi după Scripturi și s-a suit la cer, șade de-a dreapta Tatălui și iarăși va veni cu mărire să judece pe cei vii și pe cei morți, a cărui împărăție nu va avea sfârșit. Cred în Duhul Sfânt, Domnul și de viață Dătătorul, care de la Tatăl și de la Fiul purcede, care împreună cu Tatăl și cu Fiul este adorat și preamărit și a grăit prin proroci. Cred într-una sfântă, catolică și apostolică biserică. Mărturisesc un botez spre iertarea păcatelor, aștept învierea morților și viața veacului ce va veni. Amin. Fraților, după ce în trecut a vorbit în multe rânduri și în multe moduri părinților noștri prin profeți, Dumnezeu în aceste zile din urmă ne-a vorbit nouă prin Fiul Său Iisus, pe care L-a constituit lumina neamurilor și lumina vieții. Să-I mulțumim că ne-a dăruit și ne dăruiește mereu cuvântul Său, pentru ca El să fie făclie pentru pașii vieții noastre și lumină pentru cărările deciziilor noastre. Să-L rugăm în mod deosebit să se îndure de noi și să ne ajute, să spunem: Te rugăm, ascultă-ne! Te rugăm, ascultă-ne! Îndepărtează, Doamne, grabnic pandemia virusului corona, care ne provoacă atâta suferință și neliniște, ca să ne întoarcem la viața noastră normală, mai buni și mai iubitori unii față de alții. Te rugăm, ascultă-ne! Ferește-ne de boli, de foamete, de calamități naturale și de război. Te rugăm, ascultă-ne! Luminează-i pe cercetători să-și pună descoperirile în slujba vieții. Te rugăm, ascultă-ne!
întărește pe cei ce suferă cu trupul sau cu sufletul și atrage-i pe toți la cunoașterea adevărului prin puterea prezenței tale. Te rugăm, ascultă-ne! Dăruiește-le tuturor celor care se îngrijesc de cei bolnavi și neputincioși iubirea delicată a inimii tale. Te rugăm, ascultă-ne! Fă-ne să fim atenți la suferințele și lipsurile semenilor noștri, astfel încât grija noastră față de ei să le vorbească despre providența ta iubitoare. Te rugăm, ascultă-ne! Dăruiește-le celor bătrâni răbdare și seninătate în suferințele vieții, întărește-i pe cei bolnavi cu prezența ta și întâmpină-i cu bunătate pe muribunzi. Te rugăm, ascultă-ne! Dăruiește-le odihnă veșnică celor morți din cauza virusului corona și mângâie-i pe cei dragi ai lor rămași în viață. Te rugăm, ascultă-ne! Îți mulțumim, Doamne, pentru cuvântul Tău, care și astăzi răsună în inimile noastre. Îți mulțumim pentru această duminică a bucuriei, în care putem să reînnoim atașamentul nostru față de Tine. Ascultă rugăciunile pe care ți le facem cu încredere, prin Hristos, Domnul nostru. Jertfa mea și a voastră să fie plăcută lui Dumnezeu, Tatăl Atotputernicul. Să primească Domnul jertfa inimile tale spre lauda și mărirea Dumnezeu Său, spre folosul nostru și al întregii Sfintei sale biserici. Doamne, noi îți aducem cu bucurie darurile aducătoare de viață veșnică, rugându-te cu umilință să ne dai harul de a le venera cu fidelitate și de a le oferi așa cum se cuvine pentru mântuirea lumii, prin Hristos Domnul nostru. Amin. Domnul să fie cu voi. Să-i mulțumim Domnului Dumnezeului nostru. Cu adevărat vrednic și drept, de cuviință și mântuitor lucru este să-ți aducem mulțumiri pururea și în tot locul, ție, Doamne, Părinte Sfânt, Atotputernic, Veșnic Dumnezeu,
prin Domnul nostru Iisus Hristos. El a scos din întuneric neamul omenesc și l-a condus la lumina credinței prin misterul întrupării sale, iar pe cei născuți în sclavia păcatului, prin baia botezului, i-a renăscut și i-a înălțat la demnitatea de fii ai lui Dumnezeu. De aceea cerul și pământul ți se închină, înălțându-ți această cântare veșnic nouă, pe care și noi, unindu-ne cu corurile de îngeri, ți-o înălțăm cântând fără încetare. Căci prin Fiul Tău, Domnul nostru Iisus Hristos, și prin lucrarea Duhului Sfânt, însuflețești și sfințești întregul univers și fără încetare aduni poporul Tău, pentru ca de la răsăritul soarelui până la apus să îi se aducă numelui Tău jertfă curată. De aceea, Doamne, Te rugăm cu umilință să sfințești prin Duhul Tău darurile pe care Ți le oferim, pentru ca ele să devină trupul și sângele Fiului Tău, Domnul nostru Iisus Hristos, din a cărui poruncă celebrăm aceste taine, căci El, în noaptea în care era vândut, a luat pâinea și, mulțumindu-ți, a binecuvântat-o, a frânt-o și a dat-o ucenicilor săi, zicând: luați și mâncați din aceasta toți. Acesta este trupul meu care se jertfește pentru voi. De asemenea, după cină, luând potirul și mulțumindu-ți, l-a binecuvântat și l-a dat ucenicilor săi, zicând: luați și beți din acesta toți. Acesta este potirul sângelui meu, al noului și veșnicului legământ, care pentru voi și pentru mulți se varsă spre iertarea păcatelor. Faceți aceasta în amintirea mea.
plină credință. Așadar, Doamne, pătimirea aducătoare de mântuire a Fiului Tău, precum și minunata Lui înviere din morți și înălțare la cer, și așteptând a doua Lui venire, îți oferim cu mulțumire această jertfă vie și sfântă. Te rugăm, privește cu bunătate la darul Bisericii Tale, și recunoscând în El jertfa prin care ne-a împăcat cu Tine, dă-ne nouă celor care ne hrănim cu trupul și sângele Fiului Tău harul, ca din plinătatea Duhului Sfânt să devenim un singur trup și un singur suflet în Hristos. Duhul Sfânt să facă din noi un prinos veșnic, ca să dobândim moștenirea cerească împreună cu aleșii Tăi, mai întâi cu prea fericita Fecioară, născătoare de Dumnezeu, Maria, cu Sfântul Iosif, soțul ei, cu fericiții apostoli și slăviții martiri și cu toți sfinții prin a căror mijlocire sperăm să fim întotdeauna ajutați de Tine. Te rugăm, Doamne, ca această jertfă a împăcării noastre să fie spre pacea și mântuirea lumii întregi. Binevoiește a întări în credință și dragoste biserica Ta peregrină pe acest pământ, împreună cu slujitorii Tăi, Papa nostru Francisc și episcopul nostru Iosif, cu toți episcopii, cu întregul cler și cu tot poporul pe care ți l-a dobândit Fiul Tău. Ascultă, Doamne, cu îndurare rugăciunile acestei familii pe care ai adunat-o în fața Ta. Întoarce la Tine, Părinte milostiv, și pe toți fiii Tăi risipiți pretutindeni, pe frații noștri răposați și pe toți drepții care au trecut din această lume, primește-i cu bunătate în împărăția Ta cerească, unde ne dăjduim să ne bucurăm și noi de-a pururi de mărirea Ta împreună cu ei, prin Hristos Domnul nostru, prin care Tu dăruiești lumii tot binele. Prin Hristos, cu Hristos și în Hristos, ție, Dumnezeule, Tată atotputernic, în unire cu Duhul Sfânt, toată cinstea și mărirea, în toți vecii vecilor. Amin. Îndemnați de porunca Mântuitorului și povățuiți de învățătura Sa dumnezeiască, îndrăznim a spune: Tatăl nostru, care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, fie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne-o nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri, și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne mântuiește de cel rău. Mântuiește-ne, Te rugăm, Doamne, de toate relele și binevoiește a da pacea în zilele noastre, pentru ca, ajutați de milostivirea Ta, să fim pururea liberi de păcat și feriți de orice tulburare, așteptând speranța fericită și venirea Mântuitorului nostru, Iisus Hristos. Căci a Ta este împărăția și puterea și mărirea în veci.
Doamne Iisuse, care ai zis apostolilor tăi, pace vă las vouă, pacea mea o dau vouă, nu privi la păcatele noastre, ci la credința bisericii tale, ci binevoiește ai dărui pacea și unirea după voința ta, care viețuiești și domnești în vecii vecilor. Pacea Domnului să fie pururea cu voi. Acela care ia asupra sa păcatele lumii. Gustați și vedeți cât de bun este Domnul. Doamne, nu sunt vrednic să intri sub acoperământul meu, dar spune numai un cuvânt și se va tămădui sufletul meu. Iisuse, eu te cred aici de față, în preasfântul sacrament al altarului. Te iubesc din toată inima și doresc să vii în sărmanul meu suflet, umilit și plin de căință. Știu că sunt nevrednic de un asemenea favor, dar mă încred în bunătatea ta. Dragostea ta față de suflete te va aduce și în inima mea, pentru ca să rămâi în mine și eu în tine. Maică preasfântă, dă-mi inima ta neprihănită pentru a-l găzdui pe oaspetele meu divin. Te îmbrățișez, iubitul meu mântuitor, și mă dăruiesc cu totul ție. Dă-mi numai dragostea ta și fă-mă statornic, pentru ca niciodată să nu te părăsesc, ci să împlinesc întotdeauna voința ta. Amin. Thank you.
Să ne rugăm. Dumnezeule, care luminezi pe tot omul ce vine în această lume, luminează-ne, te rugăm, inimile cu strălucirea harului tău, ca să cugetăm pururi la cele vrednice de tine și plăcute maiestății tale, și să te putem iubi cu sinceritate, prin Hristos Domnul nostru. Amin. Domnul să fie cu voi. Fie numele Domnului binecuvântat. Ajutorul nostru este în numele Domnului, care a făcut cerul și pământul. Să vă binecuvânteze atotputernicul Dumnezeu, Tatăl și Fiul și Sfântul Duh. Amin. Iubiți credincioși care sunteți în incinta catedralei și dumneavoastră care ne urmăriți pe internet, așadar, date fiind restricțiile care vor intra în vigoare începând cu ora 22 a zilei de astăzi, participarea credincioșilor la celebrări chiar și în afara catedralei nu mai este posibilă. Prin urmare, ne vom limita la celebrarea Sfintelor Liturghii și a celorlalte devoțiuni doar cu participarea preoților și a surorilor din parohie și episcopie. Astăzi, mâine și poimâine, între orele 15-17, se va desfășura triduumul de pregătire a sărbătorii Bunavestire. La Radio Maria se va transmite în aceste zile, în intervalul orar indicat, recitarea tuturor misterelor Sfântului Rozariu de la București, Iași și Timișoara. Vă îndemnăm să urmăriți și dumneavoastră aceste momente de rugăciune pentru a implora împreună ocrotirea Maicii Domnului. În fiecare zi de marți și joi din această perioadă de carantină, Preasfințitul, preoții și surorile de la parohie și episcopie vor însoți cu prezența și rugăciunea personală Preasfântul Sacrament, care va fi expus spre adorație. Vă recomandăm și dumneavoastră de acasă să vă alăturați pe calea internetului la aceste momente de rugăciune, în care ne rugăm ca Domnul Iisus să ne ajute pe toți în efortul de a împiedica răspândirea virusului. Și evident, așteptăm cu toții, cu nerăbdare, ziua în care, odată stopată această pandemie, ne vom reîntâlni cu bucurie și fără opreliști în casa Domnului, pentru a-i mulțumi și a-l preamări din toată inima. Mulțumim tuturor pentru înțelegere și conformare și îl rugăm pe Domnul să binecuvânteze și să apere țara, poporul, orașul și comunitatea noastră. Lăudat să fie Iisus Hristos! În vecii vecilor, amin. Iubiți credincioși, adaug la anunțurile făcute de Părintele Decan și Paroh de Iași, Părintele Paul Budău, îndemnul meu părintesc la solidaritate, adresat tuturor credincioșilor din dieceza de Iași și nu numai. Repet și subliniez, solidaritate, inclusiv persoanele trecute de 65 de ani și mai ales ele, la fel bolnavilor de diferite boli și în diferite stadii, celor vulnerabili, pentru că ei sunt cei mai vulnerabili, tuturor
și celor tineri și copiilor și adolescenților vă spun și vă îndemn din toată inima, în semnul solidarității, stați acasă. Asta nu pentru că vă disprețuim, ne-am bucurat nespus să fie biserica plină atunci când celebrăm Sfintele Taine, dar acestea sunt situațiile grele în care ne aflăm, fără să facem exagerări, dar luăm lucrurile așa cum sunt. Stați acasă, rugați-vă acasă, intrați în legătură cu noi cei de la biserică prin mijloacele moderne de comunicare și mulțumim lui Dumnezeu că le avem. Urmăriți-ne și fiți împreună cu noi prezenți la Sfânta Liturghie, la Adorație, la Calea Crucii, la Rozariu și la alte devoțiuni. Noi vă iubim și pentru că vă iubim și pentru că vrem să fim solidari cu dumneavoastră, dar și dumneavoastră cu noi toți, vă îndemn încă o dată accentuând, stați acasă. De acasă putem obține, vedeți Papa ce grijă are de noi, puteți și putem obține indulgența plenară de acasă, dacă vă uniți cu noi cei din biserică, dacă vă rugați acasă împreună cu noi cei din biserică, dacă faceți acasă Calea Crucii sau citiți din Biblie sau alte devoțiuni, puteți obține indulgența plenară, chiar dacă nu vă împărtășiți și sacramental, pentru că acest lucru se cere în condițiile normale. Împărtășiți-vă spiritual, cum ați auzit și astăzi la Sfânta Împărtășanie, rostind o rugăciune liberă, Doamne Iisuse, m-aș împărtăși acum la biserică sacramental, dar nu pot, vreau ca să vii în inima mea, vino și pune stăpânire pe inima mea, mărește în sufletul meu credința, speranța și iubirea, rămâi cu mine, mai ales în aceste momente grele. Cuvinte de felul acesta izvorâte din inimă, făcând această împărtășanie spirituală, o va suplini pe cea sacramentală și puteți obține indulgența plenară în fiecare zi. La fel muribunzii, spune Sfântul Părinte Papa, care nu pot să aibă parte de prezența preotului la căpătâiul lor pentru a primi viaticul, îngrijirea specifică, să trezească în inima lor căință desăvârșită, adică acea părere de rău că prin păcate l-am supărat pe Dumnezeu, însoțită cu hotărârea de îndreptare, și felul acesta putem obține, chiar dacă nu am făcut spovada sacramentală, iertarea păcatelor. Și putem apoi, când vor reveni timpurile normale, să completăm cu spovada sacramentală în biserică. Ne rugăm acum la încheiere rugăciunea Îngerul Domnului, ca în fiecare zi, și rugăciunea la vremuri de necaz. Îngerul Domnului a vestit Mariei. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine, binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Sfântă Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi, păcătoșii, acum și în ceasul morții noastre. Iată roaba Domnului. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine, binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Sfântă Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi, păcătoșii, acum și în ceasul morții noastre. Și cuvântul s-a făcut trup. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine, binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Sfântă Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi, păcătoșii, acum și în ceasul
roagă-te pentru noi, Sfântă Născătoare de Dumnezeu, ca să ne facem vrednici de făgădințele lui Hristos. Să ne rugăm, te rugăm, Doamne, să reverși harul Tău asupra sufletelor noastre, pentru ca noi care am cunoscut prin vestirea Îngerului, întruparea lui Hristos, Fiul Tău, să fim duși prin patima și crucea Lui la slava învierii, prin același Hristos, Domnul nostru. Amin. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Precum era la început și acum și purea și în vecii vecilor. Amin. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Precum era la început și acum și purea și în vecii vecilor. Amin. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Îngere al lui Dumnezeu, care ești păzitorul meu, luminează-mă astăzi, păzește-mă, povățuiește-mă și ocrumuiește-mă pe mine, care sunt încredințat ție, prin mila lui Dumnezeu. Amin. Doamne Iisuse Hristoase, Tu ai călătorit prin orașe și sate, vindecând orice boală și orice neputință. La porunca Ta bolnavii s-au vindecat. Vino în ajutorul nostru, în mijlocul răspândirii globale a coronavirusului, ca să simțim iubirea Ta care vindecă. Vindecă-i pe cei care sunt infectați de acest virus. Ajută-i să-și recapete puterile și sănătatea prin îngrijire medicală de calitate. Vindecă-ne de teama care împiedică națiunile să acționeze împreună și pe vecini să se ajute reciproc. Vindecă-ne de mândria care ne face să credem că nu suntem vulnerabili în fața acestei boli care nu are hotare. Iisuse Hristoase, Vindecătorul tuturor, rămâi cu noi în aceste vremuri de nesiguranță și durere. Fii alături de cei care au murit din cauza acestui virus. Fă ca ei să se odihnească cu Tine în pacea veșnică. Fii alături de familiile celor care sunt bolnavi sau au murit. În timp ce sunt îngrijorate sau îndurerate, ferește-le de boală și de disperare. Fii alături de medici, de asistenții medicali, de cercetători și de toți lucrătorii sanitari, de voluntari care se străduiesc să-i vindece și să-i ajute pe cei afectați de acest virus și care își asumă riscuri în acest proces. Fă ca ei să simtă ocrotirea și pacea Ta. Fii alături de conducătorii națiunilor, dă-le capacitatea să acționeze cu caritate și preocupare adevărată pentru binele popoarelor pe care ei sunt chemați nu să le stăpânească, ci să le slujească. Dă-le înțelepciunea să investească în soluții pe termen lung, care să ajute la pregătirea și prevenirea unor focare viitoare. Fă-i să cunoască pacea Ta în timp ce conlucrează pentru a realiza acest lucru pe pământ. Fie că suntem acasă sau departe, înconjurați de mulți oameni care suferă de această boală sau doar câțiva, Iisuse Hristoase, rămâi cu noi în timp ce îndurăm și plângem, stăruim și ne pregătim. În locul anxietății noastre, dă-ne pacea Ta. Iisuse Hristoase, vindecă-ne. Amin. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Precum era la început și acum și purea și O Marie, tămăduitoare a bolnavilor și mângâietoare a mâhniților, roagă-te pentru noi, cu pruncul Iisus, să ne binecuvânteze pe
Liturghia s-a sfârșit, mergeți în pace.